Eu sunt Ines. Și eu sunt Selim. Astăzi vom pregăti o rețetă delicioasă Și extractivă. împreună. Pentru noi este foarte importantă siguranța când gătiți, să cereți ajutorul unui adult. Haideți să alegem rețeta din fangar. Eu nu știu să citesc. Wow, fursecuri de zăpadă! Să vină ingredientele. Iată și ingredientele. Pentru fursecurile de zăpadă avem nevoie de O banană, jumătate de linguriță de lămâie, 90 de grame fuși de cocos. Pentru un început vom pune banana, iar peste banană vom pune lămâia. luăm 2 furculițe și pasăm banana. Banana se pasează cam greu. Gata banana! Gata banana. Apoi luăm cocosul și îl turnăm. Și apoi amestecăm bine. E foarte gustos. Acum vom forma fursecurile, iar apoi le punem la cuptor. Și așa arată. Arată ca un tort! Mamă! Deci nu vine să cred. Normal că nu m-am mai cu tort pe mână. Că mai fac unul. Stai. Poate vă inspira și voi și faceți. Așa. Acum caia mică nu e. Da. Era să cad. Mami, uite. Era să cad. Presăm bine și luăm asta și cu 2 mâini. Și uite, așa arată rețeta noastră. Dar stai, încă nu am terminat. Am terminat de modelat fursecurile. Acum o rugăm pe mami să le bage la cuptor. 20 de minute la 180 de grade.
Și acum le băgăm la cuptor. Și acum le băgăm la cuptor. Când s-au rumenit, le scoateți de la cuptor. Fursecurile sunt gata. Fursecurile noastre s-au răcit și ce mai rămâne este să le urăm cu ciocolată topită. Și să le mâncăm. Haideți să le ornăm. Eu gata. Bine. Amestecăm întâi. Nimic. Și uite așa facem. Nu, ăla e al tău. Hei! Am uitat. Dar ce? Trebuie să luăm foarte multă ciocolată. Și haide să Mai facem și la rotul. Fursecurile mele sunt gata. Am terminat, abia aștept să le mănânc. Păi haide să le mănâncăm. Haide. Mami, dă-mi un șervețel. Este foarte bună să faceți și voi. Mami, Și dacă nu v-ați abonat, vă rog să o faceți. Pa, pa! să fac. Cred că este destul. Apropo, ce rețetă mai vrei să facem? La revedere! Și nu uitați să dați share pe butonul like de jos și să nu uitați să vă abonați. Pa, pa! Pa!